La competiție au luat startul 90 de sportivi în trecerea masculină și 55 în cea feminină. La masculin, italianul Eduardo Munzone l-a învins în finală pe Alin Mitrică, CSU Craiova, cu 12-6. În semifinale, Munzone l-a întrecut pe Adrian Pop de la CSM Satu Mare cu 15-10, iar Alin Mitrică s-a impus în fața lui Bertalan Arcosi de la CSM Satu Mare cu 15-10. Ana Brânză spune că trofeul Alfredo Bacheli are mari șanse de a intra în circuitul mondial. Sper ca la anul să venim aici și să reușim să punctăm în Cupa Mondială prin acest concurs. Din punctul meu de vedere, este o mare realizare pentru scrima românească. Sincer vă spun, sunt etape de Cupa Mondială la care participăm și nu avem condițiile acestea. Fără să încerc să flatez pe nimeni, pentru că nu este genul meu, dar mă bucur să văd. Într-adevăr, calitativ, această competiție nu se ridică încă la nivelul unei etape de Cupa Mondială, dar este un început și văd. Avem deja o recunoaștere a acestui concurs. Avem deja o dorință de participare la acest concurs mare din afară. Este până la urmă un pas spre ceea ce noi ne-am propus, acela de a promova Craiova, acela de a da posibilitatea scrimei craiovene să fie cunoscută, recunoscută. Ăsta este primul pas pe care l-am făcut. Spadasinii craioveni au recunoscut că la ora actuală mai au de tras până să-i ajungă din urmă pe cei din elita scrimei. Poate călca spada masculină pe urma sabiei? Pe urma sabiei, ce pot să spun, deocamdată trebuie mult mai multă muncă și bineînțeles, nu știu dacă în viitorul apropiat, dar cu siguranță în următorii 2-3 ani putem spera la rezultate mult mai bune decât le avem în prezent. Trofeul Alfredo Bacheli este o competiție de scrimă dedicată italianului care e considerat întemeitorul școlii de scrimă din Bănie.